multe ori până acum. Sunt oameni care cred în tine și în ceea ce îți dorești tu să devii. Sponsorul nostru cu tradiție, Fară Sorăștie, vă oferă acest cadou de sărbători, un cec în valoare de 3.000 de euro. Să vă rog, doamnă, să-l țineți, că e pentru dumneavoastră, să știți. Pentru ca tu, Amalia, să faci ceea ce îți place în continuare, ceea ce știi tu cel mai bine, să dansezi. Și uite, aici sunt foarte, foarte multe pungi, pentru că iarna de-abia a început, să aveți tot felul de remedii și ceaiuri naturale produse în inima Daciei, produse românești pentru o sănătate de fier. Astea sunt darurile pentru voi, să vă bucurați de ele, pentru că știu că aveți mare nevoie, știu cât de greu vă descurcați cu bănuții, dar poate că sărbătorile astea vor fi mult mai frumoase cu acest ajutor. Vă mulțumim mult de tot pentru tot ce ați făcut pentru noi și mulțumim și lui Mihai și soției că a dansat pentru noi. Și noi mulțumim tare mult, Fară Sorăștie, pentru acest ajutor, dar să știți că eu o să mă mut acum, vin lângă Emma Falemi și avem o invitată în această seară, pentru că avem și un dar pentru Emma. O să vă rog pe dumneavoastră să spuneți despre ce e vorba. Domnișoara Andreea Preda. Mulțumesc. În primul rând, felicitări, Emma, felicitări, Nana. Taylor vine cu o viziune nouă în ceea ce privește aurul și pietrele prețioase. Îi dorim Emei multă pasiune în continuare, multă putere și să transmită emoții, așa cum o face, pentru că emoția ne face să fim vii și să trăim. Felicitări! Mulțumesc. Și știu că mai aveți ceva pentru ea. Ia să vedem cadoul. Este un cec de 3.000 de euro. O va ajuta cu siguranță să-și ducă visul mai departe și îți ținem pumnii. Mulțumim tare mult bijuteriei Taylor pentru acest dar. Emma, fericită acum, da? Sunt fericită de când am ieșit, dacă mă crezi, pentru că nu v-am părăsit și mă bucur că sunt și astăzi aici alături de voi și mulțumesc sponsorilor pentru susținere și pentru cadou, ca să spun așa, îmi pot duce visul mai departe mult mai ușor. Și noi ne bucurăm tare mult pentru tine și să rămâi alături de noi. Știu că toți concurenții au pregătit momente frumoase și va fi o seară cu adevărat specială. Următorul moment îi aduce în ring pe aceia care au meritul de a da cele mai bune idei și care au creat cele mai frumoase și inspirate forme de expresie pentru fiecare pereche în parte. Sunt ei, coregrafii sezonului cu numărul 14. Să vedem notele jurului. Nu a fost o coregrafie foarte complicată. Totuși, coregrafia nu a fost foarte inspirată. Coreografic putea să fie ceva mult mai interesant. Coregrafia. Coreografia. Coregrafia. Coregrafia. Coreografia. Coregrafia. Coregrafia. Coreografia. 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 Sper să aveți și o coregrafie puțin mai bună data viitoare. Mulțumesc mult.